Am propus inițial să fac pentru publicul românesc mai mult filmulețe cu motociclete din blocul de est, chestii care mai există și în România și în general în țările de est, dar trebuie neapărat să vă arăt și pe asta, că este extraordinar. Ați văzut vreodată? Ei, eu nu. Cu toate că în viața mea am avut sute, fără să exagerez, sute de motociclete mi-au trecut prin mână. Ei, una din asta n-am avut încă. Cunosc marca, este Monet-Goyon, o marcă franțuzească, care a făcut, din câte știu eu, motociclete între 1917 și 1957, parcă. Și ăsta este un model micuț, dar este atât de frumos că efectiv n-am putut să mă abțin și am cumpărat-o. Ia uitați-l la ea. Este absolut frumoasă. Cu toate că este o motocicletă mică, de capacitate mică, de 100 de centimetri cubi, dar este extraordinar de frumoasă în detalii. Motocicleta este franțuzească. Monet-Goyon este o marcă care în Franța este la fel de cunoscută cum este în Germania BMW sau NSU sau MZ. Dar pe aici prin Germania nu le prea știe lumea, cu toate că sunt extraordinar de frumoase. Motorul este britanic, are 98 de centimetri cubi în doi timpi, cu cutie separată. Uitați-vă la ea, ce mișto e cutia, cutiuța mică. Așa. Motorul este făcut de firma Villiers, o firmă britanică din Wolverhampton, care de asemenea cred că am început în 1898 și produceau în mod special motoare pentru motociclete. Făceau și motoare statice și motoare agricole, dar pentru motociclete produceau motoare de capacități mici, între 98 și 350 de centimetri cubi, și se vindeau peste tot în Europa la producători de motociclete. Și aceștia doar făceau șasiele, cum ar veni, și băgau motoarele în ele. Așa. Aici este și tablița, nu știu dacă se vede, 1953, și scrie Moteur Villiers. Așa. În mod special, cu toate că eu nu sunt mare fan de motociclete restaurate, dar este atât de frumos lucrată și făcută, încât m-am decis să o cumpăr, că e pur și simplu frumoasă. Poți să pui în sufragerie dacă vrei. În două culori, gri. Uitați-vă la forma rezervorului. De asemenea, liniuțele frumos trase cu mâna liberă, cu pensula. Emblema Monet-Goyon este un abțibil, de fapt, și este dat cu un strat de lac peste. Uitați-vă la far. Ce mișto. Emblema Monet-Goyon este un motociclist desenat din față. Kilometraj separat, extraordinar. Cu toate că e Feglia, e o firmă italiană, nu cred că este kilometraj original, dar se potrivește foarte bine și este nevoie pentru ITP-ul. Pe atunci kilometrajele era o chestie opțională, mai ales la motocicletele astea franțuzești de capacitate mică. Plăteai niște bani în plus și primeai un far cu kilometrajul inclus în far. Ăsta a fost, precum se vede, un model care nu a avut kilometrajul, dar a fost adăugat ulterior. Se vede și prinderea. Asta a făcut-o omul el singur. Dar dă foarte bine și poate fi lăsată. Niște detalii. Aici sticla de far originală
Cu o chestie deosebită la motocicletele franțuzești, nu știu de ce, dar probabil că așa a fost legislația la ei, toate aveau bec galben. Probabil să se poată distinge mai bine în circulație față de mașini, sau nu știu exact de ce. Schimbătorul de viteză este pe dreapta, 3 viteze, și este manual, cum a fost de regulă și la motocicletele dinaintea războiului. Furca este, precum vedeți, paralelogram. Îi spune paralelogram din cauza că formează aici sus un paralelogram, cum vedeți. Asta ar fi paralelogramul cum ar veni, cu un arc central, și era, cel puțin înainte de război, aveau aproape toate motocicletele astfel de furci. Și în spate, bineînțeles, cadru rigid, ca la bicicletă. Vedeți? Niciun fel de suspensie. Dat fiind faptul ăsta, ea este, aspectul e foarte, foarte frumos. E foarte simplă, foarte mișto în detalii. Motorul, cu toate că este mic, este cu 2 evacuări. Așa. Șurubul ăsta de aici este un fel de amortizor care poți strânge mai tare să nu sară așa de puternic furca la gropi. Da. Șeile, așa le aveau ei francezii pe vremuri, și aua de spate era foarte lunguiață, arată oarecum un pic urățel, dar este foarte confortabilă. Șaua de față, firma Reidel. Fostul proprietar a îmbrăcat-o în piele reală, nu ușama, și a dat multă silință. Scărițele pentru pasager sunt universale pentru motociclete cu cadru rigid. Le poți regla în funcție de necesitate. Așa. Stopul de spate, iară, deosebit, specific unor motociclete franțuzești din anii 50. Am înțeles că este destul de rar de găsit. Este stop original, inspirat evident de la stopurile germane de Wehrmacht, care seamănă oarecum. Reflectoarele, ochiul de pisică, tipic franțuzesc, e altfel. Foarte fain. Da. Aici protecția de lanț este dintr-o bucată din aluminiu. Pe mijloc este lustruit și pe exterior este vopsit. Frâna e pe stânga, frâna la picior. Claxonul. Carburatorul Gurtner este producătorul care se folosea la aproape toate motocicletele franțuzești. Așa. Foarte interesant, uitați-vă și la bușon. Nu este doar un bușon, pentru că ei sunt o nație mai rafinată, ca și italienii, și trebuia să le facă mai frumos, mai altfel. Mai aici o manetă, o dai în sus și acum ridici de bușon și e cu balama, astfel încât nu poate fi pierdut. Extraordinar. Jucărie. Așa, aici în față este o tabliță cu adresa de la Monet Goyon din Saint Laurent. Manetele. Da, prinderile sunt direct prinse de ghidon, asemănător ca la Iave. Aici și scrie, dacă vedeți, puteți vedea AMAC. Era pe timpul respectiv, pe lângă Amal, un mare producător de manete și chestii de genul ăsta. Da. În principiu doar voiam să vi-o arăt. Mi se pare că este extraordinar de frumoasă. Merge foarte bine.
E ușoară, are 68 de kilograme, prinde 60 la oră, adică ca un moped, dar totuși e motocicletă și ca și jucărie, să mergi din când în când în weekend la o înghețată sau la iarbă verde, este suficient. M-am plimbat cu ea, e foarte haioasă și faină. Aici, cutia de scule, uitați să vă arăt, prinsă cu o curelușă de piele. Așa. Robinetul ăsta roșu urât de plastic l-am pus eu pentru că nu închide bine cuiul pântou și pe partea cealaltă nu are robinet de benzină, nu știu de ce, cred că lipsește. O să mă ocup și o să pun ceva mai frumos. Pe asta oricum o voi păstra. Astfel de motociclete nu sunt scumpe. Ca să vă zic așa, este mai ieftină decât un Mezeu de 1.25 în starea asta. Deci nu este ceva imposibil de realizat. În Franța se găsesc foarte multe și piese se găsesc cu duiumul. Găsești orice pentru ele. Da. O voi lua cu mine, probabil, la vară, la Lovrin, la Retrorama Pistoanelor, 30 august până la 1 septembrie. Este o întâlnire de motociclete de epocă și de mașini de epocă. Cine este pasionat de așa ceva, are așa ceva. Nu există decât o regulă. Cine vine să aducă un vehicul, că e motocicletă, motoretă, mașină, să aibă minim măcar 30 de ani și este binevenit să ne vedem și să ne cunoaștem. Anul trecut a fost foarte fain și luați-vă un cort cu voi, că nu prea sunt pensiuni în zonă. Cam atât despre asta. Sper că vi-a plăcut, dar oricum este atât de frumoasă că merita să vi-o arăt. Pe curând!